Tinerii giurgiuveni care au absolvit liceul și au promovat examenul de bacalaureat, precum și cei din ultimul an de liceu, pot să se înscrie pentru a deveni jandarmi. Noi ne adresăm tinerilor cu vârste cuprinse între 18 și 27 de ani, absolvenți de liceu, care sunt interesați de o carieră în jandarmeria română. Trebuie să știe că un jandarm este pregătit de misiune 24 de ore din 24, are capacitate de muncă în condiții de stres și efort fizic. Tocmai de aceea, înainte vor susține probe sportive și testare psihologică. Anul acesta sunt puse la dispoziție 320 de locuri. Oferta este una tentantă pentru tineri. Cei interesați se pot adresa Inspectoratului Județean de Jandarm Giurgiu. Există locuri pentru Academia de Poliție Alexandru Ioan Cuza, București, 65, pentru Școala Militară de Subofițeri Jandarm Grigore Alexandru Ghica, Drăgășani, 125, sau pentru Școala Militară de Subofițeri Jandarmi Petru Rareș Fălticeni, 125.